Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Vărsător, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi, începutul anului este unul intens din două motive. Avem așa. Avem odată faza de lună nouă din semnul vostru vecin, ce a avut loc în ultima zi din an, pe 31 decembrie, în Capricorn. Iar acest lucru v-a oferit și vouă posibilitatea de a simți această energie de noi începuturi în viața voastră, pentru a vă seta noi direcții, noi obiective, pentru a înțelege mai bine ce este benefic pentru viitorul vostru. Totodată, până pe data de 6 ianuarie, când Marte, care se află actualmente în semnul opus vouă în zodia Leu și în mers aparent retrograd, da, formează această opoziție, acest aspect provocator cu Pluton din semnul vostru zodiacal, dragilor. Așadar, până în momentul în care Marte va retrograda în zodia Rac, această intensitate din punct de vedere emoțional, dar și din punct de vedere relațional, își va face simțită prezența. Acest lucru se manifestă pentru voi atât în sfera relațiilor sociale, cât și a relației de cuplu și a relației cu copiii, acolo unde este cazul. Este posibil să aveți senzația de însingurare, de izolare, să aveți, de fapt, să simțiți nevoia de a sta
departe de ceilalți, de a vă transforma în liniște, de a lăsa transformările din jurul vostru care vă afectează în mod direct să se manifeste într-o zonă de izolare. Dar nu simțiți nevoia neapărat să împărtășiți prin ce treceți cu cei din jurul vostru, nici cu prietenii, nici cu apropiații, nici cu colegii, nici cu cunoscuții și poate chiar nici cu partenerul de cuplu. Este posibil să simțiți nevoia de a ascunde anumite trăiri, anumite chestiuni intime, chiar și de partenerul de cuplu, da? Să nu doriți să vă exteriorizați întru totul. Acest lucru se întâmplă pentru că energia plutoniană este foarte intensă, foarte puternică și cumva extrem de solicitantă, iar acest lucru este la început pentru voi, pentru că Pluto a trecut recent în semnul vostru zodiacal și este cumva perioada aceasta de acomodare. Este în regulă, nu vă panicați, aveți nevoie de acest timp cu voi. Faptul că nu doriți să împărtășiți cu cei din jurul vostru ceea ce trăiți la nivel interior este în regulă, nu înseamnă că țineți secrete sau, nu știu, vă ascundeți într-un mod nociv de cei din jurul vostru, ci pur și simplu sunt niște chestiuni foarte sensibile pentru voi. Atenție la oamenii toxici din viața voastră, atenție la persoanele care nu vă vor bine, persoanele care se dau prieteni, dar de fapt nu vă sunt prieteni. Deci fiți cu băgare de seamă la oamenii care încearcă să vă ducă cu zăhărelul, ca să spun pe românește. Fiți atenți la persoanele cu care vă înconjurați. De asemenea, în raport cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul, pot exista anumite fricțiuni la nivel de orgolii, la nivel de ego, da? Se pot reactiva anumite tipare vechi din această zonă, vorbim despre axa leu-vărsător, așadar vorbim de foarte multă intensitate, de foarte multă vanitate, de multă mândrie. Iar aceste lucruri vor trebui temperate. Este bine că ies la suprafață pentru că astfel ele pot fi observate și conștientizate și în acest fel remediate. Prin urmare, este benefic să vă dați timp vouă și să vă lăsați purtați de ceea ce simțiți și de acele chestiuni interioare care vă ghidează înspre a explora domenii noi, arii noi din viața voastră, inclusiv intimă. Da? Păstrați-vă deschiși și liberi în manifestare. Pe data de 19 ianuarie, Soarele va intra în semnul vostru zodiacal, așadar vorbim aici despre o viziune, un spirit vizionar dezvoltat, despre libertate de exprimare, despre nevoia de a vă manifesta și de a vă remarca, de a vă face remarcați, dar prin simpla voastră prezență. Nu trebuie să faceți ceva extraordinar. În cercurile sociale din care faceți parte sau în care vă veți afla după mijlocul lunii, cu siguranță vă veți face remarcați. Mai mult decât atât, pot apărea evenimente spontane la care să participați, evenimente mondene, iar acolo să cunoașteți persoane care să vă schimbe într-o formă sau alta parcursul vieții voastre, deci persoane importante pentru voi. De asemenea, în data de 28, Mercur va intra în semnul vostru zodiacal, unde va sta până pe 14 februarie, ceea ce înseamnă că, din punct de vedere mental, din punct de vedere al comunicării, din punct de vedere al informațiilor pe care le dețineți, din nou veți ieși în evidență și vă veți face remarcați în fața mulțimii prin exprimarea voastră oratorică, prin modul în care vă exteriorizați cunoștințele și tot ceea ce ați reușit să asimilați până în acest moment al vieții voastre. Așadar, perioada de mijloc al lunii și spre finalul lunii vă este benefică, începutul lunii este puțin mai dificil, așa cum v-am spus, dar apoi lucrurile se mai clarifică, se mai limpezesc, vă vin în întâmpinare și Soarele și planeta comunicării, planeta Mercur, astfel încât să vă reconsolidați încrederea în voi, stima de sine,
să vă conștientizați și mai bine propria persoană, da? Și propria valoare. Veți primi confirmări, așa cum v-am spus, și din exteriorul vostru, pentru că indiferent unde veți merge pe parcursul lunii ianuarie, dar și în luna februarie, veți atrage atenția, dar într-un mod plăcut, într-un mod benefic vouă. Totodată, în intervalul 29-30 ianuarie, luna va tranzita semnul zodiacal și mai mult decât atât, pe data de 29, va avea loc în semnul vostru zodiacal faza de lună nouă, ceea ce înseamnă că este un moment extraordinar pentru voi, pentru a vă seta intenții noi și pentru a iniția sau a demara proiecte noi în sfera carierei voastre. Este un moment foarte frumos și oportun de a vă face remarcați în segmentul public, în zona aceasta de reputație, de ascensiune socioprofesională, vă puteți face remarcați cu ușurință, puteți obține anumite promovări, măriri de salariu, puteți fi implicați în proiecte noi, ideile voastre pot căpăta conturi și se pot materializa în chestiuni concrete la locul de muncă. Pot exista șanse de a intra în anumite colaborări profesionale semnificative pentru voi. Deci finalul de lună pentru voi vine cu șanse, cu oportunități în zona socio-profesională. Fiți deschiși, pentru că pot apărea niște ocazii fantastice pentru voi pe care le așteptați de foarte mult timp și care în sfârșit se materializează, pentru că ați muncit cu siguranță foarte mult pentru ca aceste lucruri să se întâmple. De asemenea, pe 30 ianuarie, Uranus, guvernatorul vostru care se află în zodia Taur, își va relua mersul direct, ceea ce înseamnă că pot apărea la orizont schimbări noi, schimbări pozitive și benefice, care să vă ajute inclusiv în segmentul individual, da? Să vă simțiți mult mai bine în pielea voastră, mai încrezători, mult mai așezați pe drumul vostru, pe calea voastră. Practic veți simți că viața voastră capătă un sens, capătă un scop, iar acest lucru vă va încărca cu energie pozitivă și vă va da un nou tonus. Veți căpăta vitalitatea de care aveți nevoie pentru a demara proiectele din acest nou an. Deci o lună foarte puternică pentru voi, foarte importantă și extrem de încărcată din punct de vedere astral, dar încărcată benefic pentru voi, așa că nu uitați să vă deschideți către ceea ce vine către voi și să vă bucurați de binecuvântările care vin către voi, dragilor. Fiți recunoscători pentru ceea ce urmează să vină în viața voastră, pentru că meritați, ați muncit foarte mult. Anii ce au trecut au fost extrem de dificili pentru voi din punct de vedere astral, au fost niște aspecte foarte grele, așadar, după muncă și răsplată, încercați să primiți totuși aceste lucruri în viața voastră, chiar dacă la început este posibil să fiți destul de sceptici, tocmai pentru că lucrurile au stat cum au stat și s-ar putea să nu vă vină să credeți că lucrurile chiar se materializează și pentru voi înspre bine. Așadar, mulțumiți-i divinității pentru că v-a dat putere și răbdare să răzbiți, dragilor. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Vărsător în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales cardurile care ne vorbesc despre scopul vieții noastre, pentru că ne aflăm la început de an și am considerat că un ghidaj în plus nu ne strică. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje, au cardurile pentru voi. Și se pare că au ieșit deja două carduri, să vedem dacă mai avem un mesaj sau ne oprim la aceste două carduri. Au ieșit foarte rapid. Bun, am mai vrut să iasă un card. Dragii mei dragi, wow, ce mesaje frumoase aveți. Ok. Primul mesaj care a ieșit este mesajul vindecătorului. Tu ai darul spiritual de a vindeca și dorința de a împărtăși acest lucru cu ceilalți. Iată, pentru cei dintre voi care sunteți medici, asistenți medicali, asistenți sociali, pentru cei dintre voi care sunteți terapeuți de orice fel, pentru cei dintre voi care vindecați suflete, pentru cei dintre voi care vindecați mintea,
Ei bine, dragilor, voi sunteți pe calea voastră, aveți această reconfirmare că sunteți pe drumul cel bun și că important este să ascultați ceea ce vi se transmite din punct de vedere divin. Cel de-al doilea mesaj vorbește despre scris, dragilor. Tu vindeci, inspiri, înveți și bucuri prin cuvintele tale. Așadar, dragilor, ia uitați-vă cât de frumos sunteți susținuți divin, cum aveți în spate un mare înger care vă ajută în acest proces de creație. Pentru cei dintre voi care aveți acest har de a scrie și poate nu ați perseverat sau poate n-ați avut încrederea necesară că sunteți buni la ceea ce, sau suficient de buni la ceea ce faceți, ia uitați-vă cum a venit confirmarea să perseverați și să fiți mai curajoși. Iar cel de-al treilea mesaj vine din zona artistică. Angajează-te în activități artistice care sunt benefice pentru cariera ta, dar și pentru toate celelalte segmente din viața ta. Așadar, dacă ai un talent pe care poate nu l-ai exploatat încă suficient sau poate l-ai exploatat, dacă n-ai un talent de ordin artistic foarte clar, nu contează, fă-ți un hobby din asta. Ia-ți o foaie de hârtie, niște acuarele, niște creioane și pune mâna și desenează sau transpune într-un act artistic ceea ce gândești și ceea ce simți, pentru că acest lucru este extrem de eliberator. Ai traversat o perioadă intensă, iar acum a venit momentul să te joci, să-ți regăsești spiritul ludic și să te bucuri de viață și de ce surprize a pregătit aceasta pentru tine. Dragilor, acestea sunt și mesajele cărților oracol pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Vărsător. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!